Încercăm un nou hack de make-up și anume ne vom contura fața în tehnica în V. Am înțeles că este o tehnică coreeană care spune că dacă ne aplicăm blush-ul și contouring-ul în formă de V, mai precis așa și așa, vom avea parte de un lifting facial, între ghilimele. Prima oară îmi pun fondul de tenis de la Leonardo, îl găsiți pe magazinul de make-up cu codul de reducere Angie. Eu am nuanța 30, după care vedem ce facem și cum facem. Mi-am dat și cu concealerul de la Tarte, în nuanța 16N. Și acum o să iau cu o pensulă pentru că mi-e mai ușor. Asta fiind stick, nu pot să-l aplic cum vreau eu în V. Și formăm V-ul cu degetele. Deja am încercat un pic să o dacă merge. Și efectiv umplem golul acesta dintre degete. Ok. Blenduim frumos cu o pensulă de la Leonardo numărul 12. Blenduim marginile, dar avem grijă să nu ne ducem prea în jos pentru că am stricat tot efectul pe care dorim să-l creăm. Până acum arată foarte bine. Vedeți? Iar acum voi folosi un blush. Nu e lichid, e solid, tot sub formă de stick de la Douglas, pe care îl voi aplica tot la fel, cu o pensulă. Deci pe ăsta l-am folosit așa, iar acum vom face așa. Vedem ce iese. Eu sunt stângace în cazul în care nu v-ați dat seama și e un pic mai greu. Blendez tot cu aceeași pensulă. Ăsta nu este un blush foarte strident, dar fără și cu. Îmi place să știți. Voi face același lucru și în partea cealaltă. Poziție de V, umplem golul dintre degete. Asta e un hack foarte bun pentru fetele începătoare. Blenduim foarte bine marginile și aveți grijă, v-am mai spus, să nu vă duceți prea în jos cu blending-ul pentru că riscați să faceți pete și să nu ne iasă rezultatul dorit. Fixez partea de sub ochi cu pudra Charlotte Tilbury, nuanța 01 și pe lângă nas și bărbie. Partea asta vreau să o las nepudrată pentru că vreau să setez direct cu contouring și blush și bineînțeles și fruntea. Pentru contouring folosiți paleta Dani's Beauty, o găsiți pe magazinul de make-up cu de reducere Angie. Aveți grijă cât puneți pentru că este foarte pigmentată această paletă și venim exact în aceeași direcție după conturul cremos. Nu vă duceți prea în jos, nici prea în sus, pentru că mai sus venim cu blush-ul. Blenduim foarte bine, aplicăm puțin, să nu pătăm. Vreau să-mi lăsați comentarii și să-mi spuneți dacă ați încercat și voi acest make-up hack și dacă v-a ieșit și dacă vă place și dacă o să-l folosiți de acum încolo. Bine, mă rog, acest hack, așa în viziunea mea, este folosit mai mult de fetele care nu sunt în domeniul de make-up și vor să-și facă totuși un contouring frumos. Iar pentru blush folosim paleta de la P. Louise, pe care n-am mai folosit-o 200 de ani. Mi-era dor de ea. Voi combina 2-3 nuanțe din paletă și le voi aplica puțin peste contouring, dar nu mă duc până în ochi. Pentru un efect de drăgălășenie, gingășie, mie așa îmi place să zic că blush-ul îți oferă așa o gingășie, Uite! Uitați-vă la mine, parcă sunt un pic mai drăguță cu blush. Această paletă are niște nuanțe foarte frumoase, calde, dar nu sunt așa țipătoare din se vadă de la 10 km. Mie îmi place să aplic blush, dar nu într-o cantitate industrială. Iar acum voi aplica iluminatorul de la Dani's Beauty, nuanța Crystal Glow. Nu știu cât vă dați voi seama. O să fac niște schimbări în ceea ce privește lumina de aici. Însă, sper că vă dați seama că super glowy. Gata, când pun mâna pe astea nu mă mai opresc din dat. Gata și buzele. Am folosit pentru buze așa. Crayon Golden Rose, nuanța 209, rujurile Dani's Beauty, nuanțele Bridal Dream și Bridal Promises, le găsiți pe magazinul de make-up, și glossul de la Kiko, nuanța 01. Cam așa arată machiajul meu. Mie îmi place foarte mult acest make-up hack, dar nu știu dacă îl voi folosi în rutina mea de zi cu zi, pentru că eu deja am o experiență și pot să fac asta și fără acest hack, însă pentru voi sper să fie benefic. Trebuie să mă mai dau cu rimel la ochi, însă vreau să fac o altă chestie și nu pot acum. Și gata, cam acesta este lucrul de astăzi. Spuneți-mi cum mi se pare. Pupici!